văd ce o să văd. Și să ajung la o concluzie la care nu vreau să ajung. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod cu Mașina Potrivită. Numele meu este Dan, iar astăzi vorbim despre motorul de 1 litru turbo pe benzină din grupul Volkswagen. Înainte să facem asta, vreau să mulțumesc tuturor celor care ați completat formularul din secțiunea de mai jos și v-ați spus părerea despre acest motor. Presupun că toți sunteți posesori, având în vedere rezultatele, și vreau să vă zic din start că rezultatele mă miră. Deci sunt și eu mirat, o să fiți și voi mirați. De obicei la un episod avem două secțiuni, o secțiune în care eu povestesc despre motor, apoi vedem care sunt răspunsurile voastre. Încerc să țin secțiunea cât mai scurtă, ca să nu pierdem timpul. Înainte să trecem prin motorizarea asta, trebuie să vă zic părerea mea despre motoare turbo pe benzină mici. În general, am o părere semi-bună despre motorizările astea, adică conceptul de bază în spate este unul bun. Este interesant să ai un motor de 3 cilindri. Diferența majoră între un motor de 3 cilindri și unul de 4 cilindri, știți care e? În afară de faptul că lipsește un cilindru, da, deci asta știm cu toții. Capacitatea cilindrică. Cilindrii la motorul de 3 cilindri sunt mai mari. Asta înseamnă cuplu mai mare, laturație mai joasă. Și nu știu dacă ați condus un motor de 3 cilindri normal aspirat versus un motor de 4 cilindri normal aspirat. Ăla de 3 cilindri este mult mai potent la viteze de oraș. Deci practic în oraș nu ai nevoie de acei 4 cilindri. Deci asta este un mare beneficiu al motorului în 3 cilindri. Motoarele astea mici sunt dezechilibrate, deci sunt doar 3 cilindri, nu sunt 4. Deci nu se echilibrează. Vibrează și în primul rând se aud foarte, foarte prost. Totodată există multe failuri în industria auto cu privire la acest motor. Fiind un motor foarte complex, de exemplu motorul de la Ford, vorbim despre el într-un episod viitor, dacă se sparge un furtun de răcire, cum s-a și întâmplat, și vasul de expansiune nu are un senzor care să te avertizeze că uite domne, s-a spart furtunul ăsta, motorul se încălzește foarte, foarte puternic și având în vedere că mi se pare blocul motor este din aluminiu sau din ceva aliaj, făcut și mai subțire, este posibil să se crape, poate să țară, să se îndoaie sub apele, deci poate să ia foc, deci sunt multe probleme care pot surveni la astfel de motoare. Dar, bine, astăzi discutăm despre motorul ăsta. S-a lansat prin 2015, dar am văzut că în România a fost disponibil din 2016 motorul de 1 litru. În 3 cilindri. Este un motor EA211 menit să-l înlocuiască pe cel de 1.2 turbo benzină. Și motorul ăsta este un motor foarte complex. Tot ce a învățat Volkswagen de la motoare mici turbo, dar și ce a învățat de la motoarele EA888, deci motoare de 1.8 și 2 litri, a băgat în motorul ăsta și noua generație de motoare. În primul rând, frate, au renunțat la distribuția pe lanț, deci toate sunt cu distribuție pe curea. Motoarele sunt cu două axe cu came, variable valve timing și lift, atât pe admisie cât și pe evacuare, deci deja de aici avem o mare complexitate. Așa, chiloasă de chiulasă, ca să zic corect, așa, de aluminiu cu galeria de evacuare integrată, răcită cu apă, mi se pare că este motorul ăsta, dar nu sunt sigur dacă la motorul ăsta. Să mă corectați dacă greșesc cumva. Ce mai are? Pompă de ulei cu presiune variabilă și acum o chestie foarte interesantă. Pentru a scoate totuși putere de 110 cai, 115 cai, 125 de cai dintr-un motor mic, ai nevoie de presiune de injecție foarte mare. Cred că presiunea maximă este de până la 250 de bari. Ceea ce este un salt foarte mare față de vechiul motor din generație EA11. Ca și probleme, acest motor nu prea are probleme așa de mari. Asta e treaba. Mă enervează că spun asta, pentru că nu sunt fan al acestor motoare, dar motoarele astea nu au probleme foarte mari. Având injecție directă, deci este doar injecție directă, nu și indirectă, coxarea supapelor de admisie, se depune carbon. Asta este o problemă la toate motoarele cu injecție directă. Trebuie curățată chestia asta din când în când. Și motoarele astea sunt foarte complexe, au foarte mulți senzori. Deci dacă se strică ceva,
du-te cu mașina în service, vezi de la ce e senzorul ăla, nu știi dacă e de la senzor sau de la pompă sau de la nu știu ce chestii. Deci motoarele astea sunt destul de complexe. Au nevoie de ulei foarte bun și de un schimb de ulei la intervale mai scurte. Producătorul dă interval de service de 30.000 de kilometri. Frate, n-aș face asta. Deci a schimba uleiul ăla la în jur de 10.000 de kilometri maximum. Asta pentru că eu, dacă aș avea motorul ăsta, aș vrea să mă țină. Avem 4 versiuni de putere, 95 de cai, 110, 115 și cred că 125 de cai, dacă nu mă înșel. Bun, dragilor, acum să vedem care sunt răspunsurile voastre. În cazul în care nu știți și sunteți noi, ați nimerit aici căutând informații despre fiabilitatea acestui motor, am făcut un chestionar pe site, v-am rugat să intrați în linkul de mai jos, să completați acolo datele voastre și acum o să trecem prin chestionarul acesta acum. Până astăzi au răspuns 28 de oameni și au zis așa: băi, avem Skoda și Volkswagen, deci oamenii au mers pe mașini mai ieftine, pe Skoda, da? Ia să vedem aici. Fabia, Golf 7, Rapid, T-Roc, Skoda, deci până și pe Skoda Octavia există motorul ăsta de 1 litru. Din ce an este mașina ta? Avem 2016, 17, 18, deci cei mai mulți au mașini din 2019, adică nu prea avem date despre fiabilitate, că sunt destul de nouțe mașinile, toți au sub 50.000 de kilometri. Aici au fost doar 11 răspunsuri pentru că am introdus secțiunea asta mai târziu, asta este, am îmbunătățit-o, ar fi fost interesant să vedem mai devreme. Cod motor, tot felul de coduri motor, la. Hai să vedem ce piese ați schimbat și cât au costat. Nimic până acum, nu. Nimic, doar revizie. Unul a schimbat ambreiajul, dar asta n-are de face cu motorul. Deja începe să mă enerveze motorul ăsta. Pentru că mă aștept la ce vine mai jos. Mai jos, apropo, dacă nu știți, vă întreb, bă, crezi că este un motor fiabil și voi l-ai mai cumpăra odată? Și dacă procentul ăla este peste 80%, eu consider motorul ca fiind fiabil. Și nu o să-mi placă ce văd, nu vreau. Nu vreau să văd ce o să văd. Evident că am văzut, dar o să vă arăt și vouă acum. Cum ai cumpărat-o? Nouă sau second hand? 2 au cumpărat-o second hand. Așa, stați așa. Mi-am oprit telefonul, da. Fiabilitate. Prin fiabilitate înțeleg defecțiuni nedorite sau neașteptate în timp. Băi, cifrele astea arată cam prea bine. Deci oamenii zic că mașina este fiabilă, unul zice că nu e. Cât ulei consumă? Nu prea consumă ulei, dar oricum, mașina e destul de nouță. Performanță. Performanța, fiabilitatea, toate chestiile astea sunt super subiective și nu prea ai cum să le cuantifici, pentru că oamenii zic, mă aștept la performanță. Evident că nu o să aibă performanța unui motor de 2 litri turbo pe benzină, dar oamenii zic că se așteaptă la chestia asta și sunt încântați, practic, de motorașul ăsta. Consumă foarte bine, se pare. Aici nu este nimeni care să zică, bă, consumă prea mult, nu mă așteptam. Costuri de întreținere anuale sunt destul de mici, cum mă și așteptam. Și întrebarea este, ți-ai mai lua motorul ăsta odată? Este enervantă întrebarea asta și mie nu-mi place răspunsul. Avem un procentaj de aproape 90%. Este un procentaj enervant. Nu știu dacă vă mai amintiți, 1.2 TSI are vreo 62%, este mic. Și v-am zis că în cărțile mele, pentru ca un motor să fie fiabil, răspunsul la întrebarea asta ar trebui să fie peste 80%. Ăsta are 90%. Adică vă dați seama la ce concluzie trebuie să ajung? Trebuie să ajung la o concluzie la care nu vreau să ajung. Că un motor de 3 cilindri turbo de la Volkswagen, mai este și un motor complicat și complex, este fiabil. Ce părere aveți voi despre chestia asta? Și acestea fiind spuse, asta este bomba acestui episod. Că deocamdată, din toate seriile făcute până acum, cel mai fiabil motor pe benzină turbo din grupul Volkswagen este motorul de 1 litru. Și asta nu o zic eu, pentru că nu-mi place să zic chestia asta,
O zic cei care chiar dețin acest motor. Dar, și cu chestia asta sper să mă scot, este un motor nou și nu știm cum o să reziste la 100.000 de kilometri, la 200.000 de kilometri, dacă o prinde 200.000 de kilometri. Normal, Volkswagen a proiectat motoarele astea pentru între 150 și 200.000 de kilometri ca rulaj, așa că încă nu știm. Dragilor, mulțumesc că ați urmărit acest episod mai scurt cu motorul, cu mașina potrivită. Vă rog să intrați în secțiunea de mai jos, pentru că o să vorbim și despre motoare de 1 litru de exemplu, de la Honda, de la Ford și mai sunt și alți producători care au motoare turbo pe benzină de 1 litru sau sub 1 litru, Renault, Dacia, și să completați acolo date despre fiabilitatea acestor motoare. Mulțumesc că urmăriți mașina potrivită. Dacă aveți sugestii pentru mine cum aș putea îmbunătăți aceste episoade, vă rog să lăsați un comentariu sau 2 sau 5 în secțiunea de comentarii. Abonați-vă, fraților, la mașina potrivită, dați un like și da, ne vedem la următorul episod. V-am salutat! Pa, pa! Bă, incredibil, mă! Ia, mă, să văd cine m-a sunat. Da, mă enervează chestia asta. Uite, mă, deci chiar nu mă așteptam, frate.